S-a tras cortina și peste ediția din acest an a festivalului Antol. Aproape 400.000 de oameni s-au bucurat timp de 4 zile și 4 nopți de muzică mixată de peste 200 de artiști pe 8 scene amplasate în centrul orașului Cluj-Napoca. În cea de-a patra și ultima zi a festivalului, J Balvin a fost cel mai așteptat artist și a făcut un show incendiar. Nici nu s-a terminat bine spectacolul și organizatorii pregătesc deja ediția de anul viitor. Hiturile internaționale ale artistului au fost cântate aseară de zecile de mii de oameni strânși pe Cluj Arena din toate colțurile lumii. Și Lost Frequencies, Tuhamo sau Hardwell au fost la fel de așteptați pe scena Untold. Dar distracția nu a fost doar pe main stage. Organizatorii le-au pregătit festivalierilor multe surprize de-a lungul celor 4 zile. Un loc inedit al festivalului a fost acest tramvai transformat în scenă muzicală. Festivalierii au venit aici cu mic, cu mare și au dansat ore în șir. Și focul a avut rolul său în timpul festivalului Untold. Am zis să aducem puțină căldură, chiar dacă e vară, la Untold și fiind ultimul show pe seara asta, pot să zic că ne vedem la anul. Ediția din acest an a Untold a fost un succes. Nu o spun doar organizatorii, ci și festivalierii. Foarte bine, e prima dată când vin la Untold, dar aici am fost la Neversea, dar e prima dată când vin la Untold. Și cum ți-a părut anul acesta? Foarte bine, mi-a plăcut și sper să vin și alți ani la fel. După succesul ediției din anul acesta, organizatorii se pregătesc deja pentru anul următor și primele bilete urmează să fie puse deja la vânzare.